Cigosu, am un mesaj pentru tine. Aș face, ai crezut că sunt vreo fraier să plângi acum până rămâi fără aer. Ce cauți în genul, ridică-te în picioare. Ai pierdut tot și dreptul să-și ceri iertare. Venit am pus să pleci că bine. Spune-i lui viața ta să bage bani în tine. Ai fost bagaj bun, du-te că nu te mai vreau. Îl prind eu pe prostul tău să vezi ce capaci-ți dau. Păi da, nu tot ce zboară se mănâncă. N-ai cum să tragi pe mine, du-te mea de târfă. Că eu ca tine am întins câteva sute. Hai la-ți o mașină și o șotul de parașute. Zero, doar atâta valorezi. Zero, îți dau ochii mea să te vezi. Uită-te bine și spune ce se reflectă. O panoramă ce trupul nu-și respectă. Zero,